20 de mistreți a băgat spaima în sătenii dintr-o comună din Maramureș. Fiarele înfometate coboară până în apropiere de casele oamenilor în căutare de hrană și nimic nu pare să-i potolească. Până acum au făcut pagube de câteva sute de lei. Dar uitați, tot o distrus aici, ce n-am ce folosi ea. Uitați, e bălia goală, uitați, ce mălai, cucuruz, uitați la ele, vedeți în ce hal l-o distrus. Acum au festină. Orice mistreț se ospătează din grădinile oamenilor și pe unde trec distrug tot. Culturi de porumb, cereale și chiar livezi întregi. Face ravagii într-o noapte că spune 1 hectar îl pune. Astăzi vânătorii au pornit pe urmele animalelor. Au adus câinii de vânătoare și au luat zonele din împrejurim la pas. S-au localizat în câteva locuri în comuna Cicârlău distrugeri ale culturilor oamenilor și, ca de obicei, din păcate, în fiecare an trebuie să facem o combatere. Nu neapărat o vânătoare, ci preventiv să-i speriem. De-aia putea pușca, haram ne-a făcut cu hijul cela din sus și la mine și la fratele meu. Doamna din imagini nu este singura păgubită. Ca ea mai sunt zeci de săteni. Vin până la grădină. Sunt prune, unde au fost prune, au venit la prune. Acum vin la piersici. Până aici tot scurmat. Cum i-a distrus a nouă sau nu i-a distrus niciodată. Și continuă să facă. Deocamdată vânătorii nu au reușit să localizeze mistreții înfometați. Avem știri pe